Evanghelia după Ioan, capitolul 7, versetul 37 în jos, 38 și 39. O să citesc cuvântul lui Dumnezeu, după care o să ascultăm un cuvânt din partea lui Dumnezeu. Nu, o să ne bucurăm de o cântare. Ia să vedem. Este afișat? În ziua de pe urmă, care era ce? Ziua cea mare a praznicului, Iisus a stat în picioare și să știți, de puține ori spune că Iisus a strigat. Deci, cu alte cuvinte, a strigat tare. Ce a strigat? Dacă însetează cineva, să vină după mine și să bea. De ce? Cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Spunea cuvintele acestea despre cine? Duhul. Pe care aveau să-l primească toți? Nu. Ci doar cei ce vor crede în el. Căci Duhul Sfânt încă nu fusese dat, fiindcă Iisus nu fusese încă proslăvit. Duhul lui Dumnezeu încă nu fusese dat. Asta e foarte interesant aici. A fost în Vechiul Testament Duhul Sfânt sau n-a fost? Că îți spune Scriptura, încă nu fusese dat. A fost. Și aici spune că n-a fost dat. Înseamnă că e altfel de dat. A fost în altfel. Duhul lui Dumnezeu în Vechiul Testament a fost dat, bineînțeles, dar venea peste om. Era ca o haină cu care se îmbrăca om. Ajungeai acasă, dădeai haina jos. Aveai treabă cu haina, pune-i pe tine. În Noul Testament lucrurile se schimbă. Și cum se schimbă? Duhul lui Dumnezeu vine în om. Dar de ce n-a venit Duhul lui Dumnezeu în om și în Vechiul Testament? Că parcă e mai bine așa, nu? Să-l ai în tine. Cum este mai bine? Duhul lui Dumnezeu înăuntru sau cu tine? În tine sau cu tine? În noi. E mult mai bine și vom vedea de ce. Vom vedea de ce este important să fie Duhul lui Dumnezeu în tine. Da? Fratele Gabi, nimeni să nu cumva să-ți închirieze locul ăla, că ăla e închiriat. Ai contract pe viață cu locul ăla de acolo. Dumneavoastră, după ce se cântă cântarea, vă găsiți un loc aici. Da? După ce se cântă cântarea, să nu deranjezi pe oameni și să nu te vadă frații că te... Mulțumesc și apreciem gestul. Haideți să lăudăm pe Domnul Iisus Hristos cu o cântare, să vă mai destindeți puțin după un pic de mustrare, vorbesc și în rimă. Și apoi vom vorbi despre necesitatea umplerii cu Duhul Sfânt. Cât de important este să ai Duhul lui Dumnezeu în tine. Și atenție spun, pentru toată lumea care este născută din nou. Și pentru ceilalți care urmează a fi născuți din nou. Cu alte cuvinte, pentru oricine. Începând de la mine până la fratele Gabi. Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Astăzi vrem să vorbim despre Duhul lui Dumnezeu, cât de important este să fie înăuntru nostru. Duhul lui Dumnezeu e Dumnezeu. Nu e o putere electrică. Ca o putere electrică. Nu e o energie, cum spun alte religii. Duhul lui Dumnezeu nu e doar puterea lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu face parte din Trinitate. E Dumnezeu, e o persoană. Pentru că Biblia spune, Apostolul Petru la un moment dat spune, ai mințit pe Tatăl? Nu. Ai mințit pe Fiul? Nu. Pe cine ai mințit? Pe Duhul Dumnezeu. N-ai cum să minți puterea electrică. După cum n-ai cum să o minți. Pentru că puterea electrică e o energie. Atât.
N-ai cum să minți o putere. Prin urmare, minți o persoană. Duhul Dumnezeu este o persoană. Persoana asta, fiind Dumnezeu, a hotărât așa Dumnezeu în bunătatea Lui să intre într-un om ca tine și ca mine. Să intre înăuntru. Când a hotărât Dumnezeu să facă lucrul acesta, lumea nu era pregătită. 4.000 de ani Dumnezeu n-a făcut asta. 4.000 de ani oamenii s-au născut, au crescut, au murit și încă Dumnezeu nu intrase în om. Da, Dumnezeu era cu omul 4.000 de ani, dar în om Dumnezeu nu era. Ba mai mult decât atât, chiar și Domnul Iisus Hristos când a venit pe pământ, Duhul lui Dumnezeu nu era cu omul. Era doar cu Hristos și în Hristos. Dar cu omul era, dar în om nu era. Era o condiție foarte importantă ca Duhul lui Dumnezeu să intre înăuntru un om. Care era condiția? Da, dar ce însemna să fie proslăvit Hristos? Să moară, da, prin moartea lui n-a fost proslăvit. Deci, mai departe, să moară e bine, dar continuați. Să învieze și să fie ridicat la cer. Deci toate lucrurile acestea înseamnă că Dumnezeu a fost proslăvit. A fost proslăvit, înălțat și de-abia când Domnul Iisus Hristos a fost înălțat, după câte zile s-a coborât Dumnezeu înapoi. Adică cine? Duhul lui Dumnezeu. După câte zile? De la înviere. Nu, de la înălțare. De la înălțare? De la înviere a fost 40 de zile. De la înviere până la înălțare 40 de zile. Dar trebuia să fie 50. 10 zile. Și după 10 zile, cât au stăruit ei, au stat împreună. S-a coborât Duhul lui Dumnezeu. Și când s-a coborât Duhul lui Dumnezeu, nu era cu ei. Era în ei. De ce așa e important să fie Dumnezeu înăuntru lor? Duhul lui Dumnezeu vrea să fie în tine, să te poată schimba din interior. De asta. Să te poată schimba din interior. Schimba din exterior era așa. Un pahar curat în exterior. Murdar în interior. De exemplu, dați un exemplu de om din Vechiul Testament, unde era plin de puterea lui Dumnezeu, unde Duhul lui Dumnezeu era cu el, dar băiatul ăsta a fost un obraznic și un neascultător față de părinți. Samson. Era Duhul lui Dumnezeu cu el sau nu era? Era sau nu era? Sigur? Era cu el. De era în el? Ce era în el foarte mult? Și pofta după femei. Și a spus tăticul, nu l-am mai pe aia, mă. Nu sunt în Israel fete atâtea frumoase, cu ochi albaștri verzi, de care vrei. Nu! Pe aia o vreau. Nu lua. Pe aia o vreau. Dați-mi pe aia. Și a luat-o. Și de acolo au venit probleme mari. Și Duhul lui Dumnezeu era cu el. Dar pofta dinăuntru lui nu dispăruse. În seara asta vreau ca Duhul lui Dumnezeu să fie înăuntru tău și înăuntru meu. Să te schimbe dinăuntru. Atât de important este subiectul acesta al Duhului Sfânt, încât Biblia începe cu Duhul lui Dumnezeu și Duhul Domnului se mișca pe ce? Pe fața adâncului de apă în Geneza și în Apocalipsa spune Duhul și cine zic vină, Doamne Iisuse? Și mireasa. Ba mai mult decât atât, primele 5 cărți din Biblie. Doamne Dumnezeule, tinerii mei. Să știți că eu sunt cu ochii pe voi. Că am văzut că ați început o lucrare
mai amplă, să vedem cât de serioasă este. Că tinerii care se plimbă pe colo și se întreabă dacă sunt lucrare serioasă, mă întreb și eu dacă voi sunteți serioși în timpul predicii. Primele 5 cărți din Biblie încep cu subiectul ăsta, Duhul lui Dumnezeu. Care? Matei, Marcu, Luca, Ioan și Fapte. Toate încep cu subiectul ăsta, Duhul lui Dumnezeu. E foarte important. Dar de ce e așa de important? De ce credeți că e așa important? Hai să vedeți. Aici este foarte important să știi de ce te-ai născut pe pământul ăsta. De ce a îngăduit Dumnezeu să te naști? Te-ai întrebat vreodată? Puteai să nu te naști. Puteai pur și simplu să nu fi născut. Dar uite că așa s-au hotărât în cer ca tu să fii născut. De ce a hotărât Dumnezeu să te naști? Să te naști, să crești și în seara asta să ajungi aici și să afli ceva. Scopul lui Dumnezeu pentru tine pe pământul ăsta îl găsim în prima carte, în primul capitol. Geneza, capitolul 1, versetul 26, Dumnezeu spune: să facem om, și ăsta e scop, să facem om, cum? După chipul și asemănarea. Ăsta e scopul lui Dumnezeu, să facem om după chipul și asemănarea noastră. Acum, nu avea Dumnezeu ființe după chipul și asemănarea lui? Nu. Îngerii erau după chipul și asemănarea lui? Păi nu erau. Erau ființe angelice? Da. Frumoase? Da. Pline de putere? Da. Pline de înțelepciune? Da. Pline de grandoare și slavă? Da. Dar nu erau după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. A făcut Dumnezeu universul, soarele, mare, puternic, strălucitor. Dar nu era după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și a zis, facem om după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, facem omul ca omul să semene cu mine. În caracter. Să semene cu mine. S-a întâmplat ceva totuși. Cu omul n-a mai început să semene cu Dumnezeu. A intervenit un accident, permiteți-mi să spun așa, cosmic. Și anume, păcatul. Păcatul a intervenit și gata, a întrerupt procesul de asemănare a omului cu Dumnezeu. Au trecut 4.000 de ani și a venit Domnul Iisus Hristos să readucă acest proces, să-l înceapă din nou. Romani 8:29. Aș vrea ca cineva să citească. Căci pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte, ce a spus? Ea și hotărâ mai dinainte să ce? Care este scopul lui Dumnezeu pentru tine care ai venit în seara asta? Să ne asemănăm cu chipul Domnului Iisus Hristos. Păi se poate sau nu se poate? Da sau nu? Cum? Aha! Voi înțelegeți de ce e important Duhul lui Dumnezeu în viața ta și în viața mea? Că doar Duhul lui Dumnezeu te transformă în ființa Domnului, ca El. De exemplu, o mamă vrea să facă ceva din copilul ei și tatăl copilul la fel. Dar copilul când crește, el începe să semene cu părinții. Și de multe ori seamănă cu părinții la multe lucruri. Și la fizionomie, dar seamănă și la caracter. Tot așa e Domnul Iisus Hristos. Dar acum vreau să fiți atenți, toți cei care nu sunteți încă botezați sau cei care nu sunteți încă născuți din nou. Sunt unii care sunt botezați, dar nu sunt născuți din nou. Deși ar trebui. Asta s-a întâmplat. De cele mai multe ori. Cu mine s-a întâmplat la fel. Eu am fost botezat în apă, dar n-am fost născut din nou. Puțin mai târziu am fost născut din nou. Și mulți dintre voi s-a întâmplat la fel. Pentru că n-am înțeles cum e cu nașterea din nou. Deci aici este
trebuie să înțelegeți voi, care nu sunteți încă născuți din nou sau nu sunteți botezați. Nașterea din nou mai este numită în Scriptură și nașterea din Duh. Când prima oară a existat această expresie, naștere din nou, unul dintre cei mai înțelepți oameni din Israel n-a înțeles. El era și în vârstă și învăța pe alții. Învățătorul lui Israel. Deci învățătorul lui Israel nu era doar un învățător la școala duminicală, la copii. Învățătorul ăsta învăța alți învățători. Era profesor peste profesor, cum astăzi numim doctor în teologie. Acesta era jenat să se ducă direct la Domnul Iisus Hristos, că la rândul lui îl numește pe Domnul Iisus Hristos, ești învățător. Hai să vorbim ca de la învățător la învățător, de la profesor la profesor, de la doctor în teologie la doctor în teologie. Hai să vorbim. Am și o întrebare. A pus o întrebare, dar Domnul Iisus Hristos i-a spus, nu, asta e întrebarea cea mai bună. Eu îți dau răspunsul la întrebarea pe care trebuia să o pui și n-ai pus-o. Trebuie să vă pe voi. Să te naști din nou. Și bătrânul ăsta înțelept, deștept, doctor în teologie, a zis, stai puțin. Mai spune o dată. Cum adică? Păi nu se, cum adică? De 2 ori să mă nasc, de 2 ori, adică odată m-am născut, că, na, dar cum a 2 ori? Și a încercat să dea răspuns. Oare la asta te referi? Să intru înapoi în pântecele mamei mele, să mai stau acolo o perioadă, care nu știu care să fie perioada asta, și cât o sta acolo, nu știu, și să mă nasc din nou. Dar mama, eu deja sunt bătrân. Mama nu mai e. Cum se poate asta? Că nu știu. Cum să mă mai nasc o dată? Și Domnul Iisus Hristos îi spune, dar eu nu vorbesc despre trup. Ce e carne, e carne. Eu vorbesc de Duh. Trebuie să te naști a 2-a oară, dar din Duh. Și cum e asta? Cum e asta? Întrebați pe fratele Florin. Cum să te naști din nou e un subiect atât de important că dacă te interesează, vei fi presat și vei căuta răspunsuri. De aceea, când cauți tu răspunsul, ții minte mai bine decât dacă spun eu acum. După, și sărim acum, pentru că pauza asta e pentru tine să cauți tu răspunsul și să ți-o completezi tu pauza asta, adică paranteza asta. Încheiem paranteza și considerăm că deja ai fost născut din nou. Din momentul acesta vorbim pentru cei care sunt născuți din nou. Deja ai fost născut din nou, adică Duhul lui Dumnezeu a intrat în tine, în Duhul tău. Efeseni 2:1 spune că noi eram morți în păcatele și în greșelile noastre, spiritual vorbește. Acum Duhul lui Dumnezeu intră înapoi în tine. De fapt, înapoi. N-a fost niciodată. Și tu ai înviat. În momentul când tu ai înviat, Duhul lui Dumnezeu intră în partea omului numită Duh. Omul este format din Duh, trup și suflet. Când omul e născut din nou, nu este un născut din suflet. Atenție! A fost odată născut din trup, toți, din părinții noștri, din suflet nu e născut din nou, că nu există, și mai există nașterea din Duh. Acolo intră Dumnezeu, Duhul Dumnezeu, în Duh. Aia este partea cea mai adâncă, cea mai profundă a ființei omului. Acolo intră Dumnezeu. Bun. Acum, aș vrea să deschideți împreună cu mine, dacă aveți scripturile, la Psalmul 23, versetul 5. Aș vrea un frate să citească Psalmul 23, versetul 5, încă nu vă grăbiți, și apoi un alt frate, Ioan 7:38, aș vrea din spate. 2 frați din spate. Psalmul 23, versetul 5 și un alt frate din spate,
Ioan 7:38. Atenție, ce este plin de peste el? Bun. La ce se referă aici paharul? În contextul nostru de astăzi. La inima noastră, da? Dar ne gândim astăzi la Duh, da? Bun, mergem mai departe. Cine vrea să citească tot din spate Ioan 7:38? Mulțumesc. Cine crede în mine, din inima lui vor curge? Foarte bine. Acum, iubiți frați și surori, omul este format, am spus, din Duh, din trup și din suflet. Când ești născut din nou, Duhul lui Dumnezeu a intrat în tine. Ești mântuit. Problema ta este nu problema cu Duhul, problema cu sufletul și cu trupul. E puțin mai complicat aici, pentru că eu consider că sufletul și trupul formează firea omului. Și ca să nu vă pierd, vă gândiți doar suflet sau fire, oricum vreți să o luați. Duhul lui Dumnezeu, ca să poți să te schimbi, mai spun o dată, să te poți schimba, să semeni cu Domnul Iisus Hristos, la bunătate, la caracter, la dragoste, la blândețe, la dărnicie, la bucurie, la pace, să fii ca Domnul Iisus Hristos, condiția următoarea. Din paharul tău trebuie să fie cum? Să dea peste el. Jumătate nu dă peste el. Un sfert nu dă peste el. Trebuie să fie plin ca să dea peste. Peste ce? Aha! Deci trebuie să fie Duhul tău, trebuie să fie plin, să treacă peste toată ființa ta, mai întâi peste suflet, care sufletul la rândul lui este și el plin de, adică plin de. Este voința, rațiune, foarte bine, și sentimente. Adică voința să-ți o ia Duhul lui Dumnezeu și din voința ta să facă voia lui Dumnezeu. Voința ta să zici ce vrea Dumnezeu, vreau și eu. N-ai cum să vrei ce vrea Dumnezeu pentru că n-ai putere. Și despre asta vorbim astăzi, despre puterea Duhului Sfânt, care vine din Duh, peste suflet, peste voința ta și dintr-o dată zici, vreau să fac voia lui Dumnezeu. Nu pot, dar vreau. Păi nu pot, e normal. Dar când vine Dumnezeu, vine acel pot. Adică putere. Și iată că și vrei și poți. Condiția este ca din Duh să iasă Duhul lui Dumnezeu cu putere peste voința ta. Apoi, rațiune, gândire. Dumnezeu lucrează la mintea ta. Începi să gândești ca Dumnezeu. Pentru că gândirea ta și gândirea mea este departe, spune Scriptura, căile voastre nu sunt căile mele. Și felul vostru de a gândi omenesc, firește, e atât de departe încât cât este cerul față de pământ, așa gândiți voi diferit față de mine. Oricât de religios v-ați da voi. Spune Dumnezeu. Singura posibilitate să gândești ce vrea Dumnezeu și ca Dumnezeu este ca Duhul lui Dumnezeu să ia gândurile lui Dumnezeu, să le pună în tine și tu cu mintea ta să gândești ce vrea Dumnezeu, nu că tu ești deștept, ci că Duhul lui Dumnezeu îți descoperă ce spune Dumnezeu. Vreți așa să gândiți ce vrea Dumnezeu? Apoi mergem mai departe. Am zis rațiunea. Ce a mai rămas? Am zis voința, rațiune și ce a rămas? Oh, Doamne Dumnezeule! Când vine Duhul lui Dumnezeu peste un țigan, o țigancă, un ursar, o lăiașcă, oricare ar fi, român, german, când vine Duhul lui Dumnezeu real, autentic peste tine sau peste mine, te inundă cu bucuria cerului.
Căci roada Duhului Sfânt, prima, după dragoste, este bucuria. Și împărăția lui Dumnezeu nu stă în sarmale și în Coca-Cola. Împărăția lui Dumnezeu, spune Scriptura, stă în ce? Hai să vă aud, alea 3 lucruri. Haideți, încă o dată, cu curaj. Bucurie, pace, în ce? Atenție! Păi n-are cum altfel. Bucuria de la Duhul Sfânt, pacea de la Duhul Sfânt și neprihănirea tot de la Duhul lui Dumnezeu ți-o dă. De aceea nu te poți bucura pentru că nu s-a revărsat din Duhul lui Dumnezeu peste sentimentele tale să ți le schimbe Dumnezeu. De aceea și în multe biserici, pentru că nu sunt plini de Duhul lui Dumnezeu, sunt plini de decibeli. Vă spuneam, puterea omului, să țipăm tare, să cântăm doine, haide să mai plângem puțin. Și ne mișcă sentimentele, dar nu pornește din Duh, pornește de la om. Atunci, e o cântare frumoasă, părind frumos, singurul ce e schimbat, sau singura ce e schimbată, nu e melodia. Sunt cuvintele religioase și atât, cuvinte religioase puse pe nuanțe probabil de manele și noi zicem aleluia, slavă ție, Doamne, numai că nu pornește din Duh. Și o bucurie falsă. În ce sens falsă? Că durează puțin. Bucuria reală durează că e de la Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu când toarnă te bucuri de prezența lui Dumnezeu. De aceea este foarte important ca Duhul Dumnezeu să vină peste emoțiile tale. Hai ce spunem de pace. În mijlocul încercării, în mijlocul supărării, în mijlocul loviturii din partea celor răi, Duhul lui Dumnezeu îți poate da pace. Că este o pace dumnezeiască, fraților. Și pacea dumnezeiască nu poate lovi nimeni. Nici diavolul nu poate lua pacea, că este ținută cu mâna lui Dumnezeu puternic în inima ta și orice necaz și orice duh nu poate să-ți dea pacea la o parte. Că a venit de la Duhul lui Dumnezeu, dar dacă n-a venit de la Duhul lui Dumnezeu, este că paharul tău n-a fost cum? Plin, n-a dat peste el, trebuia să dea peste el. De aceea este foarte important să fii plin de Duhul lui Dumnezeu. Dar un alt lucru foarte important. Am zis foarte important. Când trebuie să fii plin de Duhul lui Dumnezeu, sau un motiv, este următorul. Că noi avem de luptat împotriva unor uriași. Ăștia sunt mari, sunt hidoși, sunt obraznici, sunt nesimțiți. Și se luptă cu noi și sunt experți în război. Sunt experți în război. Iar noi suntem bolovani când e vorba de război. Sunt vreo 17 uriași descriși doar în 2 versete. Ei sunt mai mulți, dar doar în 2 versete sunt 17. Uriașii ăștia au o țară. Nu îi zgornește nimeni din țara asta, doar Duhul lui Dumnezeu. Tu nu te poți lupta cu ei. Ăștia sunt periculoși. Sunt răi. Dacă îi lași în pace, te lasă în pace. Sunt ca niște uriași care dorm. Alții, dacă îi se scoală și gata, te-a distrus pe tine și dacă se poate și pe nevastă, pe copil. Haideți să citim despre uriașii ăsta. Eu o să citesc, fac o listă așa și voi vedeți dacă aveți și voi uriașii ăsta în țara voastră. Țara se numește Firea Pământească. Aha, sora Magda. Galateni, capitolul 5, versetul 19 și 20 și 21. Eu o să citesc și tu spui, uriașul ăsta l-am și eu, uriașul ăsta l-am, pe ăsta nu l-am, pe ăsta nu l-am, puteți și cu gura mare. Dacă zic prea curvia, poți să zici cu gura mare? Nu poți.
Mergem mai departe. Galateni 5:19. Cu gura mare în inima ta. Și faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt aceștia. Cu alte cuvinte, iată uriașii care sunt aceștia și stau în țara inimii tale. Spune Scriptura. Prea curvia. După prea curvie, primul spune curvia. Aici este o diferență, da? Ca să înțeleagă unii oameni firești, zic așa, domne, Biblia nu spune că n-ai voie să curvești. Îți spune să nu prea curvești. Adică prea dă tot și tu. Nu asta e interpretarea, fraților. Sunteți siguri că nu asta e. Ce este prea curvia și ce este curvia? Prea curvia este așa. Când unul dintre cei doi implicați este căsătorit. Țineți minte asta. Când unul dintre cei doi implicați în actul intim sunt căsătoriți cu altcineva, bineînțeles. Da? Deci un bărbat are relații intime cu o altă femeie care la rândul ei este căsătorită sau invers. Poate să fie. O femeie are relații la rândul ei cu un bărbat care el e căsătorit cu altcineva. Asta se numește prea curvie. Curvia este când ambii au relații intime, dar nu sunt căsătoriți. Nici ea cu cineva, nici el cu altcineva. Dar nici ei doi nu sunt căsătoriți. S-a văzut, mi-a plăcut, ce rămâne de făcut e să curvim. Cam așa spune aici în contextul ăsta. Mai departe. Necurăția. Necurăția sunt lucrurile necurate legate tot de partea intimă. Necurăție. Aici intră și pornografia. Special la bărbați. Ești necurat. Ăsta e un uriaș. Uriașul numit necurăție. Ăla doarme. Când ți se face pofta, zice, băi, ce mai faci, mă, nene? Și tu te luți cu el, zice, stai că m-ai trezit. Stai că m-ai trezit. Și cazi, că n-ai cum să te luți cu el, e prea mare, prea puternic. Tu singur, fratele meu, nu te poți lupta cu pornografia, că tu ești prea slab și pornografia este un uriaș prea puternic. Ce ai nevoie să te aud? De puterea Duhului Sfânt, numai Dumnezeu doboară acest uriaș. Acum crezi că ai nevoie de plinătatea Duhului Sfânt? Dumnezeu să binecuvinteze toți bărbații. Mergem mai departe. Desfrânarea, închinarea la idoli. 5. 6. Vrăjitoria. 7. Vrăjbile. Ce înseamnă vrăjbile? Știe cineva? Tinerii. Hai să vă aud. Acum, nu vrăji. Vrăjbile. Nu? Acum vreau să văd surorile mai bătrâne sau cei frații mai bătrâni. Că scrie invidia separat aici. Dușmănie. Ai găsit? Bun. N-avem tineri, dar avem mai... A fi în vrajbă cu cineva înseamnă a fi în dușmănie cu cineva. A ține ranchiună. Atenție! Dușmănie în zilele noastre înseamnă tensiune între doi frați sau două familii. E o tensiune acolo. No. Mă uit pe aici, dar mă uit degeaba. Are cineva o cracă la el? N-are nimeni. Magda? Nu pot să cred. Totdeauna mă scapă. Pentru cei care nu știu, Magda e soția mea. Trebuia să mă scape. Când o să vină, dacă găsește, o să vă arăt ce înseamnă să fie vrăjmășie. Nu, vrajbă între două persoane sau două familii. Sau două tinere sau doi tineri.
Zavistie. Ce înseamnă zavistie? Tinerii știți? Nu? Nu e legat de bani. Atenție! Da pismă ce e? Na. Că spune și zavistie, spune și pismă. Da, dar sunt una după alta. E adevărat că e același lucru. Dar atenție! Zavistia este invidie înăuntru tău, o ți ascunsă. Ești invidios pe cine să zic? Pe unul dintre frați, unde ești? Pe cântăreț. Sunt invidios să spun pe fratele Dudu, dar nu îi spun. Țin în mine. El nu trebuie să vadă că sunt invidios pe el. Sunt invidios, dar nu-mi convine. Când nu-ți convine că altul îi merge bine, înseamnă că asta, ce este asta? Zavistie. Pisma e tot invidie, dar este mai mult decât invidie. Adică e o invidie la pasul următor. Dai pe afară. Începi să și zici. Adică nu doar că sunt, de exemplu pe fratele Dudu, sunt invidios, nu, am zavistie, dar pe un alt frate am pismă, adică și-l vorbesc de rău. Îl și vorbesc de rău. E cu acțiune. Fac ceva împotriva lui. Invidia, prima invidie, care e zavistie, nu fac, țin în mine. E un foc mognit. E în mine acolo. Nu-mi convine. Doar așa că văd alții că mi se pune fața lungă și văd că ce se întâmplă la el. Nu-mi place, nu-mi place deloc. Ăsta e un uriaș pe care l-au alții. Zavistia. Așa se numește uriașul ăsta, zavistie. E totdeauna supărat, bosunflat, amărât. În schimb, uriașul pismă, ăsta e și gura liv. Dă un coace. Asta e bună pentru copii, dar lasă. Are și copilul. Ne întoarcem la explicația de vrajbă. Vrajba se traduce și prin tensiune, să știți. Prin tensiune. Adică e o tensiune între mine și tine. Haide, dați-mi un exemplu între mine și cineva. Între mine și fratele Docea Ion. Aici să spunem că bățul ăsta este relația dintre mine și el, legătura dintre mine și el. Când e întins, amândoi suntem bine. Pace, fratele, iau în brațe, mă ia în brațe, aleluia, vine la mine, îmi dă o cafea, mă duc la el, îmi dă amărăciune, tot o cafea, suntem bine, mulțumim Domnului. Dacă eu cu el suntem în relații mai puțin frumoase, începe așa. E o tensiune între noi doi. Nu se vede. E o relație încă între noi doi? Păi este. Dar craca asta aici, săraca, bățul ăsta, suferă. Nu vede nimeni că suferă. Doar ăsta suferă. Suferă aici. Între mine și el nu mai e atâta iubire. Că e tensiune aici. Ce trebuie să fac? Cum? Păi, dar ce subiect e astăzi, mă, fraților? Ce subiect tare? Prin Duhul lui Dumnezeu. Să zgornească acest uriaș numit vrajbă. Să-l dea la o parte. Dacă nu, atenție ce vă spun, dacă Duhul lui Dumnezeu nu este peste unul dintre noi doi și relația asta, fiți atenți că s-ar putea ca Dumnezeu să vă vorbească unora dintre voi care aveți probleme cu unele familii. Din România sau din alte părți. Sau între voi, soțul cu soția. Da? Dacă nu rezolvați asta, mai spun o dată,
Dacă nu rezolvați asta prin puterea Duhului Sfânt, că ăsta e un uriaș obraznic, ce se va întâmpla mai departe? Ce se va întâmpla și mai departe? Și mai tensionat. Ce se va întâmpla și mai departe? Și mai tensionat. Mai departe? Mai departe, mai departe, s-a rupt. Și soțul se duce încolo și soția se duce încolo. Și familia X nu mai vorbește cu familia Y, se duce încolo și uite așa, s-a rupt. Nu mai este, gata. Mulțumesc, sora. Sora soția. Cât timp ai de gând să rămâi cu acest uriaș în inima ta? Cât timp? Seara asta, spune lui Dumnezeu că ai nevoie de ce? De plinătatea Duhului lui Dumnezeu. Deci asta este soluția, fraților. Duhul lui Dumnezeu. Bun, ce trebuie să faci? Sunt 3 pași simpli. Primul pas. Paharul tău trebuie primul, să fie. Nu, ăsta e ultimul. E bine, dar e ultimul. Curat. Al doilea. Ăsta e ultimul. Aici sunt curios dacă între 1 și 2 știți, în 1 și 3 este așa. Paharul murdar. Ce trebuie să fac? Să fie curat. Ultimul a spus, paharul trebuie să fie plin de Duhul lui Dumnezeu. Amin? Ce este între 1 și 2? Că asta e una dintre cele mai mari probleme la noi, la pocăiți, începând de la predicatori în jos. Am zis că ăsta e ultimul. Să fie plin. Ăsta e ultimul. Da, trebuie să te rogi. Da, am vorbit despre asta. E important să nu fie spart, să n-aibă fisuri și am vorbit despre fisuri. Hai că te-ai apropiat. Paharul trebuie să fie gol! Trebuie să fie gol! Primul. Duhul lui Dumnezeu când intră în om, intră după, atenție, sângele Domnului Iisus Hristos. Intră sângele Domnului Iisus Hristos și ne spală. Spune în Isaia 66:20, partea a doua, spune așa. Că îi vor aduce lui Dumnezeu, zice, după cum își aduc copiii lui Israel darurile de mâncare într-un vas curat. Deci, în primul rând, vasul curat. 1 Ioan 1:9 spune că sângele Domnului Iisus Hristos ne curățește, ne spală, ne face cristal. Sângele Domnului Iisus Hristos de orice păcat. Aici ai nevoie de credință. Dacă nu crezi că sângele Dumnezeu nu te iartă, oricare ai fi în seara asta, atunci rămâne paharul tău pe dinăuntru, nu plin de mizerie. Sunt unele lucruri din paharul tău, din inima ta, la care Dumnezeu te iartă și altele rămân la care Dumnezeu nu te iartă, nu din cauza sângelui, că n-are putere să spele toate păcatele, ci din pricina ta, pentru că tu ai credință că Dumnezeu te iartă pentru unele, dar nu ai credință că Dumnezeu te iartă pentru altele. Și pentru ce ai crezut că Dumnezeu te iartă, te-a iertat. Dar cele pentru care n-ai crezut că te iartă, nu te-a iertat. Căci iertarea vine tot prin credință. Dacă ai mințit pe copilul tău și ai spus stai cu minte și mănâncă acum, că dacă mănânci te faci mare, și copilul spune când? Mâine, și tu îi spui da, mănâncă. Și vii la adunare și îi spui așa, Doamne Dumnezeule, te rog, ajută-mă, iartă-mă, și Duhul Dumnezeu îți aduce aminte că tu l-ai mințit pe copilul tău, că a doua zi se face mare. Pentru asta crezi că Dumnezeu te iartă. Amin? Nu prea. Mămicile, credeți că Dumnezeu vă iartă dacă ați mințit copilași? Bun. Sunteți sigure? Eu sunt sigur. Nu prea sunteți siguri.
Dumnezeu vă iartă. Nu mai faceți, dar Dumnezeu vă iartă. Dar vă întreb altceva. Dacă ți-ai înșelat bărbatul, mai crezi că Dumnezeu te iartă? Vedeți? Asta e o pată care intră tare în materialul inimii tale. Ca o pată de ulei. De motorină. De ulei negru. Pe o cămașă albă. Pata asta este greu. Că intră tare în conștiință. Intră tare în inimă. Și ți-e greu să crezi că Dumnezeu te mai iartă de un păcat atât de scârbos, mizerabil și rușinos. Dar tu nu ai de face cu Ariel. Tu nu ai de face cu clor. Tu ai de face cu sângele scump și cel mai scump care curăță adânc, adânc în materialul inimii tale, intră acolo și te face cum alb, mai alb ca zăpada. Că după ce intră sângele Domnului Iisus Hristos acolo, intră în control Duhul lui Dumnezeu, să controleze dacă paharul este curat și pe dinăuntru, și când vede că este curat pe dinăuntru, de toate păcatele, zice, omul ăsta a crezut că îl iert. Și de hoție, de tot felul de hoții, de tot felul de înșelăciuni, de tot felul de vorbe rele, de tot felul de răutăți, de scandal, de ceartă, băiatul ăsta, fata asta a crezut și sângele Domnului l-a curățit de orice păcat și ești curat. Slăvit să fie Dumnezeu pentru asta. Și apoi intră Duhul lui Dumnezeu. Bun. Dar încă nu. Încă nu. Pentru că partea lui Dumnezeu este să te curețe de păcat. Și o face în funcție de credința ta. Deci am spus eu, 1, 2 și 3. 1 este, să vă aud încă o dată, paharul curat prin sângele Domnului, adică inima ta să fie curată. Asta o credeți, trebuie să o credeți, trebuie. Altfel nu aveți cum. Asta este partea lui Dumnezeu. Partea ta niciodată nu o face Dumnezeu. O spun încă o dată și încă o dată. N-ai cum să ajungi la pasul 3 dacă nu ai trecut de al doilea. Și cei mai mulți dintre noi suntem falimentari la pasul 2. Căci pasul 2 tu îl faci, nu și eu. Nu-l face Dumnezeu. Ce trebuie făcut de om nu o să facă Dumnezeu în locul tău. Și ce trebuie făcut de Dumnezeu nu poți tu să faci în locul lui Dumnezeu. Partea lui Dumnezeu și-o face El, partea ta ți-o faci tu. Și anume, golirea. Golirea. Acum este foarte important să aud predicatorii de ce trebuie să ne golim. Ăsta e motivul. Dar care sunt lucrurile în pahar de care trebuie să le vărsăm? Păi care ar fi alea toate? Nu va ajuta asta. Așa? Bun. Ei, știți unde cred eu că sunteți încurcați? Și dacă sunteți încurcați acolo înseamnă că ați fost atenți și chiar mă bucur. Sunteți încurcați că voi ziceți așa, domnule, paharul a fost plin de mizerie, nu? Și sângele Domnului ce a făcut? L-a scos. Păi ce mai e înăuntru acum? Ar trebui să fie gol. Bun, haideți să începem acum. Aici e greutatea și asta e motivul pentru care cei mai mulți nu avem roada Duhului Sfânt. Cei mai mulți avem probleme în a fi plini de Duhul lui Dumnezeu. Fraților, dacă eu sunt curat, are cineva un pahar? Magda, mă ajuți, te rog frumos? Acum aș vrea să fiți atenți ce vă spun aici. Ia să vedem pe cine să întreb. Nu, hai să spunem că pierdem timpul. Cât este? Un pahar, să spunem așa, e cuiva sete?
Cui e sete? Vino aici, dacă ți-e sete. Nu-ți mai e sete, ți-a trecut setea. Adu un bidon cu apă. Uite, avem aici un bidon cu apă deja. Așa, sora mea, mulțumesc. Dar eu îmi trebuie și un pahar. Ok. Un pahar curat, dar gol, nu folosește la nimic. Cei mai mulți dintre voi sunteți spălați prin puterea sângelui Domnului Iisus Hristos și pentru asta zicem slăvit să fie Dumnezeu. Dar ce să facă Dumnezeu cu un pahar curat și gol? Nu mai bei, lasă. Nu mai, dar mă ajut, stai aici, că am nevoie. Dă-mi paharul. E curat. Chiar e curat, e curat. Asta e inima ta și inima mea. E curat, da sau nu? E curat. Acum, avem aici două sticle, iau și pe cealaltă. Desfă eticheta după una singură. Avem două sticle. Paharul este curat și acum m-am pocăit. Am venit la adunare, am ascultat predicile, m-am dus pe colo și începe paharul să se umple. Da? Cu lucruri, atenție, nu rele, lucruri bune. Și strâng în inima mea apă bună. Toarnă din asta. Așa. Toarnă. Nu. Mai toarnă. Mai. Atât. Paharul ăsta este plin de apă bună. Nu de mizerie. Că la pasul 1 era mizeria, știți? Da? Vă aduceți aminte? Și pe acolo a trecut sângele Domnului Iisus Hristos. Acum eu am aici apă bună. Hai să numim apa asta bună religie. Apa asta spune, n-ai voie aia. Pocăiții n-au voie asta. E păcat așa. Nu e bine deloc. Aha, foarte bine. Foarte bine. Ia toarnă tu tot. Toarnă tot, că așa suntem noi. Suntem plini de religie. Bagă, pune, toarnă. Aleluia. Gata. Acum, aici ești așa. Ai învățătura ta. De asta eu nu lucrez cu mulți predicatori, fraților, că au învățătura lor de acasă. Și știți ce fac ei? Știți ce fac ei? Nu vor să o golească. Pentru că mândria le spune, eu am învățătură bună, pastorul nu are învățătura bună. Mai trebuie să învețe și el. Și rămâne cu paharul. Și știți ce fac? Și eu îl las cu paharul. Și ce face Dumnezeu? Îl lasă cu paharul plin. Pentru că este învățătura lui. Bună, nebună e a lui. Mai toarnă puțin. Mai toarnă. Da, mai pune. Să nu cadă, da. Ok. Audați, știți cât este? Aproape plin. Da, acum. Paharul ăsta zice așa, inima asta zice în adunare, că pastorul zice, hai să ne rugăm pentru ce? Umplerea cu Duhul Sfânt. Și se roagă și el. E curat? Sigur e curat, da? E plin de lucruri bune? Bun. E plin de religie? Da. Se roagă. Doamne Dumnezeule Sfântului Avram, Isaac și Iacov, și pentru că sunt foarte religios zic, Isaac, Moise, Osea, Ieremia, Dumnezeul lui Isaia, și ia pe toți la rând. Tu care ai făcut ca așa și ai făcut soarele, și dacă vrei, Doamne, spun și componența soarelui. Vai de mine! Și luna, ce frumoasă e luna, Doamne! Deci religios. Și apoi încep să înșir versete după versete. Am uitat să spun că ăștia zic amin, stai că vreau să zic și eu. Umple-mă și pe mine cu Duhul Sfânt. În sticla aia este Duhul lui Dumnezeu. Na, desfă și pe aia. Și acum nenea ăsta, predicatorul sau sora predicatoare, sper să nu, așa,
Se roagă și ea. Doamne, ce fac? Umple-mă cu Duhul Sfânt. Și Dumnezeu se uită și zice, păi, cum facem? Poți să pui aici? Poți? Poate? De ce? E curat? E curat. E plin? De ce e plin? De religie. De învățături chiar bune. E apă. Pot să o beau. Dar e doar apă. Îmi stâmpără setea. Și Dumnezeu se uită la tine și ce face Dumnezeu? El nu-ți varsă paharul. Așteaptă să îți dai tu seama, tu și eu trebuie să mă smeresc. Procesul de smerenie e greu. Și ce trebuie să fac? Parcă am și lucruri bune. Mi-e greu să renunț la asta. Dar am muncit o viață întreagă. 4 ani la teologie. Cum adică? Ia uite ce am aici. Nu se poate. Și Dumnezeu zice, na. Doamne, umple-mă cu Duhul Sfânt în bucurie. Și ai fața lungă. Doamne, Dumnezeu, le dăm putere să iert. Și ești dușmănos. Doamne, Dumnezeule, ajută-mă, Doamne, Dumnezeule, să am pace. Și te trezești cu fața umflată de plâns. Nu că Dumnezeu nu vrea. E că n-are unde să mai toarne. Până nu te smerești și nu te golești de tot de tine, uite așa. Și apoi spui, Doamne, Dumnezeule, și lucrurile rele, și lucrurile rele, și lucrurile bune din viața mea, mă got. Lucrurile rele trece sângele Domnului printre ele, peste ele. Lucrurile bune mă smeresc și le arunc. Și știți ce? Când vrea Dumnezeu să le folosească, le folosește El, dar prin Duhul lui Dumnezeu. Și de-abia când ești așa, eu știu ce vorbesc. Eu știu ce vorbesc. Plângeam. Știți de ce plângeam? Am spus câtorva frați, unul dintre ei, Dudu. Știți de ce plângeam? Aveam 19 ani, apoi 20, 21 de ani. Nu, 20. Știți de ce plângeam? Că oamenii vorbeau de bine de mine. Și mă vedeau frumos. Ziceau, cine? Băiatul lui Luminița. Cine? Băiatul ăla. Vai, tatăl. Și eu mă duceam acasă și zic, îți place să zic oamenii ăștia de mine? Îți place? Cât timp vrei să mai fiu fățarnic? Vrei să mă duc în adunare să spun sunt cel mai păcătos? Că dacă zic că sunt cel mai păcătos, iară sunt fățarnic. Eu nu știu cum să o mai dau cu tine, Doamne. Lui Dumnezeu îi spuneam. Nu știu. Vreau înăuntru meu Duhul tău, nu vreau înăuntru meu nimic altceva decât ce e înăuntru meu să fie adevărat. Dacă oamenii ăia vorbesc bine de mine, tu nu vorbești bine. Mă simt cel mai fățarnic om. Am auzit de o trezire undeva pe Bistrița, eram amărât sărac, dar m-am împrumutat de bani și m-am dus până acolo să-L găsesc pe Dumnezeu. Să-mi vorbească Dumnezeu de acolo. M-am dus acolo, am văzut pe Dumnezeu în afara mea, m-am întors cu Dumnezeu tot în afara mea, că nu era înăuntru meu. Și plângeam continuu și spuneam ce se întâmplă cu viața mea, dacă mor mă duc în iad. Și eram lider de tineret, și eram lider la copii, și cântam, și luam chitara și mă urmau mulți tineri și spuneau, fără el nu face nimic și ziceam, îți place? Hai du-mă în iad acum. Că asta merit. Până când n-a venit Dumnezeu să mă umple, trebuia să mă golesc. Asta a fost chinul meu. Ăsta a fost chinul meu, de mă turnam înaintea lui Dumnezeu. Și încă trebuie să fac asta continuu în fiecare zi. Apoi, pentru că Dumnezeu vede că sunt gol, vine ziua, poți să pui. Când Dumnezeu toarnă. Și oamenii te vorbesc de rău și tu ai pace. Și bărbatul îți face rău și tu ai pace. Poți să torni. Și tu n-ai bani, dar Dumnezeu îți dă pace.
și ai o durere în trupul tău, dar Dumnezeu îți dă pace. Paharul meu acum este plin. Și Dumnezeu îți dă pace, știți de ce? Pentru că începe să toarne din Duhul Lui peste toată ființa ta. Și Duhul lui Dumnezeu, mulțumesc foarte mult. Poți să mergi la... Duhul lui Dumnezeu începe să toarne și apoi El să luptă El când uriașii mâniei, neiertării, a mizeriilor, a necurăției, a vrăjmășiei, cum spune aici, a dușmăniei, a certurilor. Când uriașii ăștia intră înăuntru tău și vor să se mai lupte, ei n-au curaj să se lupte cu Dumnezeu. Cu tine au curaj, dar cu Dumnezeu nu. Și vor da înapoi. Acum vă întreb, ai nevoie sau nu ai nevoie de Duhul lui Dumnezeu? Ai nevoie. Ai nevoie de Duhul lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu în primul rând vine dacă este curat paharul și în al doilea rând vine dacă este gol. Gol. Vă aduceți aminte femeia care era amărâtă rău de tot și plină de datorii? Și omul lui Dumnezeu a spus, du-te și ia de la vecinii tăi ce? Ce fel de vase? Gole! Și copiii s-au dus și a zis, tanti, aveți niște vase? Păi, da, ce? Goale. Goale? Ia aici. Tanti, aveți niște vase? Da, ce ai? Am niște borcani, niște gălezi, nu știu ce. Pasele am. Dă-le pe alea. Tanti, și au venit. Și a zis, mamă, pasele le-am găsit. Ok. Omul lui Dumnezeu ne-a spus să închidem ușa, închideți ușa. Aveam noi uleiul la puțin. Hai să facem. Și toarnă într-un primul vas. Nu se termină. Și al doilea. Nu se termină. Și al treilea, și al patrulea, și al cincelea, și al șaselea. Știți când s-a oprit? Cine știe? Uleiul se termină. Duhul lui Dumnezeu nu te mai umple, că nu mai este vasul tău gol. Cum vede că s-a umplut vasul tău și uleiul se oprește? Depinde cu ce se umplă. Dacă ești umplut de tine, dacă ești umplut de pretenții, dacă ești umplut de așteptări, dacă ești umplut de anumite lucruri, de toate lucrurile de care tu te aștepți să se întâmple și nu renunți la ele, ca o apă care o scurgi de acolo, se oprește și Duhul lui Dumnezeu. Nu știu ce ai tu pretenții. La fratele tău, la sora ta, la soacra ta, la nora ta, la ginerele tău, la tatăl tău, la pastorul tău, la pastorul tău, la pastorul tău, la... Asta că... Tot felul de așteptări ai. Păi el e pastor, el e pastor asistent, ei sunt cântăreți, sunt acolo în față. Până nu renunți la asta, nu vei fi umplut de Duhul lui Dumnezeu și uriașii te vor săcăi, te vor deranja cât vei trăi pe pământul ăsta. Charles Finlay, câți ați auzit de el? Cu aceasta vrem să încheiem. Charles Finlay a fost unul dintre cei mai mari predicatori în ultimii 100 de ani, cred. Omul ăsta căuta puterea Duhului Sfânt și zicea, Doamne, umple-mă cu Duhul Sfânt. Și Dumnezeu zicea, nu. Doamne, dă-mi puterea Duhului Tău cel Sfânt. Și Dumnezeu spunea, nu, era curat. Era curat. Sângele Domnului era peste inima lui. Și iar spunea, Doamne, umple-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. Și se ruga, și plângea, și se ruga, și nu ca noi. El se ruga în continuu, am nevoie de Duhul Tău cel Sfânt, umple-mă cu Duhul Tău. Și spunea Dumnezeu, nu. Ultima dată a zis, dar de ce? De ce nu mă umpli? Și Dumnezeu a spus așa, pentru că tu vrei puterea Duhului Sfânt să devii un mare predicator. Și el a spus, da. Și Dumnezeu a spus, renunță la asta. Renunță la asta. Era o dorință bună? Da! Dar de ce vroia să devină?
La noi, mai ales bărbații, avem dorința de popularitate, să știm, să vorbim, să fim băgați în seamă prin bisericile din diaspora, dacă se poate Africa să ne știe și dacă nu ne știe Africa, să ne știe Canada și toate țările. Avem o poftă noi numită uriașul ăsta. Până nu renunți la asta, fraților, surorilor și mai ales tineri, Duhul Lui Dumnezeu nu vine. Că este o apă alimentată de o mândrie ascunsă. Haideți să ne ridicăm cu toți în picioare. Avem nevoie de puterea Duhului Sfânt, ca Duhul lui Dumnezeu să vină peste noi, să ne facă asemenea cu Domnul Iisus Hristos, să ne sfințească, să aducă împărăția lui Dumnezeu în inima noastră, dar să se lupte cu uriașii din viața noastră. Efeseni 5:18, partea a doua, spune așa: fiți plini de Duh. Zice în limba greacă, fiți continuu plini de Duh. Nu e suficient plinătatea Duhului Sfânt de ieri. Nu e suficientă plinătatea Duhului Sfânt de alaltă ieri. Fiți plini de Duhul lui Dumnezeu în fiecare zi. Eu aș vrea să ne rugăm și la această rugăciune să-i spunem: Doamne Dumnezeule, umple-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. Dar asigură-te că ai cele doi pași înainte. Care? Care-i primul pas? Să fii curat, sângele Domnului te curăță de orice nelegiuire, oricare ar fi. Trecutul Duhului Dumnezeu îl lasă în urmă. Și al doilea lucru, te golești prin ce? Smerenie. Prin smerenie. Smerenia te golește. Nu înseamnă că te faci prost. Înseamnă că nu te bizuiești pe cunoștința pe care o ai. Și apoi Duhul lui Dumnezeu vine El. Este cineva care are nevoie de plinătatea Duhului Sfânt în seara asta? Ok. Este cineva care n-a ridicat mâna? Este cineva care crede că în seara asta Dumnezeu poate să-l umple cu Duhul lui cel Sfânt? Eu cred asta, fraților. Ne golim de ce credem noi că știm și ne umplem cu puterea Duhului Sfânt. Să lupte El cu uriașii, cu tot ce este în viața noastră și nu-i place lui Dumnezeu. Haideți să ne rugăm.